Numărul 2, băieții, și ăsta mai mare ca meu. Lasă-l să ia fir. Vrei să nu meargă în bâtie la nenea. Băieții, vine numărul 2. Zâmbește, bă, zâmbește la cameră. Ești fericit. Ești fericit. Uitați acolo. Eu nu mai sunt pescar, mâncați asta. Numărul 2. Nici bine nu l-am pus pe al primul, vine al doilea. Nu știu cât e de mare, dar e mare. Hai să nu dai în apă mare. Hai că e și în apă mare, eu trag. Cred că aici screngi. Ha? Aici screngi. Nu screngi. Hai că acum trebuie să-l scoată băiatul, că aici mi l-a scos ciubi, acum trebuie să-l scot eu. Și cred că e mai mare ca meu. Uite-l partea alaltă. Ha? Uite-l partea alaltă. Da, bun, e ok. Hai, bagă-te în apă aici. Bă, bagă-te în apă aici, că screngi. Vine aici. Băieții? Hai să mișcăm. Ce să-l miști? Păi cine să mișcăm? Ia. Ce vorbești? Uitați-vă bine că nu poate să-l miște. La dai fir să ducă, ciubi. Stai că aici poate lumina, nu e ok. Săracul ciubi nu cred că poate să-l scoată, care fir foarte subțire. Doamne feri. Dar cu răbdare, în 10 minute eu zic că îl scoatem. Frumos. Acolo așa. Doamne feri. Opa, vezi că e mare apa. Am dat apă mare aici. Și multe lemne. Aici un pom. Hai da, hai. Uitați aici. Ciubi în acțiune. Doamne feri, ce monstru. Doamne. El e fericit. Haide pula mea, bă, tu vezi că e covriga asta. Calm, nu te grăbi. Doamne feri. Te-ai putut să ne face valul. 2 metri de pește.